Moră, fostul primar al orașului Târgu Cărbunești, Mihai Mazilu, și fostul viceprimar Ion Fugaru au fost ridicați de jandarmi, potrivit unor surse. Ce s-a întâmplat acolo, ce suspiciuni sunt la această oră, ne spune colega mea Gabriela Mladin. Gabi, bună dimineața! Bună dimineața, într-adevăr, cei doi oameni politici care au condus în urmă cu 10 ani primăria din Târgu Cărbunești au fost ridicați în această noapte, azi noapte, practic, de către jandarmi și duși la sediul DNA din Constanța. Din informațiile noastre, acolo există un dosar în care este anchetată o societate comercială care ar fi desfășurat mai multe acțiuni, mai multe contracte, inclusiv cu cei de la primăria din Târgu Cărbunești. Cei doi, primarul și viceprimarul, înțeleg că ar avea calitatea de martor, însă ei au fost citați pentru data de 17 iulie și nu s-au prezentat, drept pentru care, iată, procurorii DNA au cerut emiterea mandatelor de aducere și așa se explică faptul de ce azi noapte au fost ridicați de către jandarmi și duși la sediul DNA. Practic s-au pus în executare aceste mandate de aducere. Astea sunt informațiile noastre. Mulțumesc. Pe surse. Mulțumesc foarte mult, Gabi. Așteptăm să vedem care sunt motivele pentru care, iată, cei doi au fost duși la audieri la